Salutare iepurașilor, pentru că am primit foarte multe întrebări pe YouTube și pe rețele despre echipamentul meu. Aș vrea să vă prezint astăzi ce conține trusa unui arcaș, să zicem mediu, așa cum sunt eu. Arcul Tolba, m-ați întrebat de Tolbă, e un Buck Trail Montana de spate, o tolbă de spate, o găsiți pe site-uri. Asta e o macetă, Gladius Combat Commander se numește. O folosesc, cred că o am de mai bine de 10 ani, o folosesc ca să eliberez culoarele de tragere atunci când vreau să trag prin boscheți, când fac stump shooting. Am făcut un filmuleț despre chestia asta. Ăla e arcul, ăla e trusa de la arc, maceta așa cum am zis, dar hai să vedem despre ce e vorba cu trusa. Cam așa arată, e un rucsac ghiozdan, îi spun eu. Are și rol de scaun, după cum vedeți, e de la magazinele de pescuit luat rucsacul ăsta cu scaun așa. Și are mai multe buzănărele pe aici. Hai să o deschidem să vedem ce se întâmplă. Sincer, e un fel de curățenie de primăvară, că trebuie să-mi renoiesc, mă rog, să fac un inventar așa și să-mi regândesc echipamentul pentru următorul sezon cald. Avem aici mânuși, protecții de antebraț, altă protecție de antebraț, o foarfecă, o coardă, alte mănuși. De obicei mai trag și cunoscuții sau musafirii sau și am mai multe mănuși pe aici. Ăsta e un suvenir. Aici nu e mare lucru de văzut, e buzunarul pentru musafiri. Uite, ață de matisat, mosor pentru matisaj. Ăsta e un dispozitiv special care te ajută foarte mult atunci când ai de matisat corzile, fie la capete, fie la matisajul de priză. Scoci, bandă izoler, un tab pentru 3 de dedesubt, alte apărători, un release rămas de pe vremea când trăgeam compound, e un release de încheietură, un true ball ceva, nu mai știu exact că n-am mai tras de mult, niște amortizoare de blăniță și o șurubelniță, cred că e, da, cu capstea, o șurubelniță. Acum să trecem la meniul principal, ca să zic așa. Avem aceste două cutii pe care le vom prezenta imediat, filmez singur de data asta. Și avem cutii cu tot felul de accesorii. Banda asta o să o folosesc pentru căptușit, pentru amortizare, sunet și vibrații, super glue, nocuri de rezervă, vârfuri de rezervă, plănițe pentru sprijinul de săgeată, ceară, da, și asta e ceară și asta e tot un fel de ceară de coardă, alt mosor, de data asta fără aparat, pentru matisaj de altă culoare. De obicei cu ăsta îmi pun, însetez knocking point-urile pe coardă. Imbusuri de toate dimensiunile posibile, și metric, și imperial, și toate națiile posibile de imbusuri. Chestii pentru muncă mai fină, cum ar fi această pensetă, care mă ajută foarte mult când fac chestii legate de coardă și de amortizoare. Ăsta este un fierăstrău din ăla dintr-o trusă de supraviețuire, pe care îl bagi pe degete și poți tăia cu el lemne de foc, chestii de genul ăsta de bushcraft. În schimb eu îl folosesc pentru că îmi cumpăr panouri foarte mari de țintă, de genul 2 metri pe 2 metri, și fierăstrăul ăsta mă ajută foarte mult să le tai la 50 pe 50 sau 50 pe 80. Deci cu ăsta am tăiat toate țintele pe care le vedeți în videoclipurile mele. Se taie foarte ușor, mult mai ușor decât cu maceta sau cu un cuțit sau cu orice altceva. Ce mai avem pe aici? Sprijine de săgeată pentru trasul
hai să-i zic olimpic, deși nu e, deci nu, când nu o pui pe raft, o pui pe sprijinul ăsta, da? Alte chestii de amortizare pe aici, marcare, foarte important, marcare pentru a face diferite marcaje pe corzi și pe arcuri, pentru setări. Imbusurile astea foarte utile sunt la compound, fac pentru prieteni setări. Nu mai trag cu compound-ul de mult timp, dar fac pentru prieteni tot felul de setări pentru compound și mă ajută foarte mult trusele astea. Sunt, uite, ață de D-loop, tot așa pentru compound, sprijin de săgeată de la Bear, am de rezervă acele astea pe aici, mă ajută foarte mult la corzi și la, v-am zis, la lucruri de-astea de finețe. Asta e o forfecuță foarte șmecheră, vedeți că e veche, o am de ceva ani, o forfecuță foarte șmecheră cu care tai la dimensiune pufurile alea de pe coardă, amortizoarele alea de blăniță, e foarte, foarte ascuțită și le taie foarte frumos și estetic. Ăsta la fel e un ac de la special de matisaj, mă ajută foarte mult la matisaj. Cam asta este în prima cutiuță, hai să nu le pierd pe aici prin iarbă, da? Cam așa arată. Iar în a doua avem artileria grea. Aici sunt componente pentru săgeți. Broadhead-urile astea, mai tabu așa pe la noi, dar am aici de toate dimensiunile și modelele, o grămadă de modele, vârfuri de diferite, uite, ăsta e de 100, vârfuri de diferite greutăți, uite, ia, stai că am găsit unul mare, ăsta cred că e de 200, 250, ceva de genul, da, uite unul și mai mare. Mă ajută foarte mult atunci când fac setările, când fac tuning-ul la săgeți. Pene Blazer pentru compound, v-am zis, fac destul de mult service la compound, deși nu mai trag. Inserturi de toate felurile, asta e o ață dentară pe care o mai folosesc uneori ca să setez temporar knocking point-ul până îi găsesc setările potrivite. Cam asta e a doua cutiuță, deci cam asta e arsenalul. Și hai să vedem ce mai avem pe aici. Avem un aparat de inspectat linearitatea săgeților. Ăsta se asamblează, dacă vreți un tutorial facem separat că deja devine prea lung. Un aparat de testat linearitatea dacă sunt drepte săgețile. Avem un stand de arc demontabil, de arc recurve pentru în concursuri, să mergem la concurs. Avem un simplu echer de tâmplărie cu care mai verific diferite dimensiuni, brace height-uri și așa mai departe, dar cel mai important pentru arcași este acest teu cu dimensiuni, cu afișaj și în inci și în centimetri. Și vedeți că am și semne pe aici la arcul meu, deja i-am dat semne cu markerul ca să știu când schimb corzile, sau mă rog la arcurile mele care 2-3 semne pe aici. Ăsta e foarte util când faceți setări, obligatoriu să-l aveți în trusă. Astea sunt piciorușele de la suport, de la suportul de arc. Asta e o protecție de piept. Atunci când ies iarna sau în sezonul rece și am haine groase, îmi pun protecția de piept pentru că îmi strânge hainele pe corp, pe partea cu mâna cu arcul și nu mai lovesc coarda, nu mai lovesc cu coarda în hainele care stau mai largi sau sunt ceva mai groase. O ruletă, material de amortizoare de blană. Ăsta e luat de pe la Pepco, e 2,50 lei, 3 lei un ghem de ăsta. Un multitool de genul ăsta, are tot felul de șurubelnițe și imbusuri și are și patent și tot felul de chestii. Animalul ăsta pe care e un GI Tanto de la Cold Steel.
pe care vă povesteam eu în filmulețe că e foarte bun vârful ăsta Tanto ca să scoți săgețile din lemn, când le înfigi în lemn. L-am modificat eu puțin să-mi convină mie, nu e chiar 100% cu originalul. Da? Și ultima, dar nu cea din urmă, avem această presă portabilă pentru arcurile compound. Asta se agață cu brațele astea așa pe capetele arcului compound și îți permite să faci, să comprimi arcul compound în teren și să faci setări efectiv oriunde te-ai aflat, și în pădure, și în parcare, și oriunde. Cam despre asta e vorba. Ce mai am pe aici? Nu, e o pungă goală. Cam așa ar trebui să arate un minim de echipament pe care să-l folosiți în teren și care să vă ajute să vă setați arcurile și să aveți o experiență a tragerii de plină. Nu este foarte scump, bine, nici nu sunt luate toate odată, sunt luate în timp, dar cât să zic că e aici. Presa aia e mai scumpă, protecția de piept undeva la 500, 700, 800 de lei, așa ceva de genul ăsta, valorează cam toate. În afară de macetă și restul. Cam atât pentru azi, hai sănătate!